Incredibil, oameni buni, suntem aici cu un adevărat magician. Este ceva magic. Cum un magician își revelează secretele. Veche nu stai vis. Veche, ești în cadru. Ia-ți mă piciorul. O, priviți aici. E mare chestie. It's the big deal. Bicheiați picioarele, că nu văd pe magician în acțiune. Oh, priviți-l. Priviți-l. Unde ești, mă, cu piciorul băgat-ți sărmână? Băi, dă-te, mă, că să-l văd pe magician. Și aveți. Dacă filmezi. The Magician. Mă întreb dacă o să-l țină până în centru. Și acum, marele, Da, e cam frică-l. marea performanță. Vrei să te țin? Moonwalking! Și legendarul face pe care... Hai bă, filmează că să ne faci. Hai bă, la fătă fiecare. Mă gândeam eu că nu o să ține. Asta bă, că am două, frate, am două, că tu trebuie să filmezi. Uite acolo, uite acolo. Și unu, și doi, și trei. It's done! Ha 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 ha!